În adâncul istoriei muzicii rock, unde vocile eterne, mișcările scenice legendare și performanțele pasionale captivează milioane de suflete, strălucește un nume care rămâne simbolul creativității fără limite, al misterului și al iubirii infinite pentru artă. Freddie Mercury. Acest cântăreț legendar al trupei Queen, cu vocea sa de 4 octave care străbătea de la adâncimile sfâșietoare ale Somebody to Love până la culmile puternice ale Under Pressure, nu doar a cucerit scena, ci și-a păstrat viața privată ca pe o fortăreață impenetrabilă de ochii publicului. Dar v-ați gândit vreodată ce secrete întunecate și povești nespuse se ascund în spatele acelor costume strălucitoare, al microfoanelor rotite și al zâmbetelor enigmatice? Moartea tragică a lui Mercury pe 24 noiembrie 1991 din cauza complicațiilor SIDA nu doar a șocat lumea, ci a deschis o fereastră către mistere care zăceau în umbră de ani de zile, de la locația secretă a cenușii sale până la nopțile ascunse cu prințesa Diana, de la motivul real al puterii vocii sale unice până la relațiile emoționale complexe pe care chiar și filmul Bohemian Rhapsody nu a îndrăznit să le arate complet. Haideți să facem o călătorie în profunzimea acestei legende și să descoperim fapte care au ieșit la iveală doar după moartea sa, povești care demonstrează că Mercury nu a fost doar o stea, ci un om complex, vulnerabil și, în același timp, invincibil. Trupul lui Freddie Mercury a fost incinerat, dar nu a existat nicio ceremonie publică pentru împrăștierea cenușii sale, nici măcar un raport oficial despre locul unde dorea să se odihnească în pace. Doar o singură persoană cunoștea acest secret și e puțin probabil să-l dezvăluie vreodată. Conform Rolling Stone, Mary Austin, fosta logodnică și prietena de o viață a lui Mercury, este singura păstrătoare a acestei taine. Ea a povestit într-un interviu că într-o duminică, după prânz, Freddie a spus brusc: "Știu exact unde vreau să fiu îngropat, dar nimeni nu trebuie să afle. Nu vreau să fiu dezgropat, vreau doar să mă odihnesc în liniște." Mary a păstrat cenușa 2 ani până când atenția presei s-a domolit. Apoi le-a spus tuturor că pleacă pentru o operație estetică și a îngropat în secret rămășițele cântărețului. Nu a fost oare această loialitate profundă ceea ce a făcut secretul etern? Fanii încă speculează. Unii spun că în Zanzibar, locul nașterii sale, deși fraza tratament facial a fost o acoperire ciudată pentru o călătorie în Africa, alții cred că sub un cireș în grădina conacului Garden Lodge din Londra, locul unde își petrecea momentele de dragoste. Dar șansa de confirmare e aproape zero. Mary va duce taina cu ea în mormânt, exact cum dorea Freddie. În anii 80, SIDA era o condamnare la moarte. Testele imprecise, tratamente inexistente, stigmat social teribil. Mulți nici nu vroiau să știe dacă sunt infectați. Mercury, nici el nu a aflat până în stadii avansate ale simptomelor. Jim Hutton, partenerul său de lungă durată, spune că până atunci nu existase niciun semn. Diagnosticul oficial a venit în 1987, când a apărut tumora sarcom Kaposi, semn clasic al SIDA, pe umărul său. Nu a fost oare frica de realitate ceea ce l-a împiedicat de la testare timpurie? Chiar și după diagnostic, Freddie nu a vorbit cu familia. A păstrat secretul până cu o zi înainte de moarte, confirmând zvonurile într-o declarație scurtă: "Vreau să-mi păstrez intimitatea." Aceste cere nu a fost slăbiciune, ci un scut pentru a continua să creeze. Vocea lui Freddie a fost un miracol care i-a determinat pe oameni de știință să investigeze. Credea că dinții săi proeminenți, de care era rușine și nu i-a corectat niciodată temându-se că își va pierde vocea unică, erau secretul puterii. Dar un studiu din 2016 în revista Logopedics Phoniatrics Vocology a arătat că problema era în pliurile vestibulare, membrane deasupra corzilor vocale, cunoscute ca corzi false. Freddie putea produce vibrații subarmonice care acoperau 4 octave, de la fa diez jos până la sol sus. Nu a fost oare acest talent biologic ceea ce a transformat Bohemian Rhapsody într-o operă rock? Oamenii de știință încă dezbat dacă a atins exact 4 octave, dar impactul său e incontestabil. O voce care zguduie inimi și ridică sufletele în zbor. Mercury era maestru în echilibrul dintre celebritate și intimitate. La mijlocul anilor 80 s-a împrietenit cu prințesa Diana, femeie hărțuită neîncetat de paparații. Freddie, simțind aceeași durere, a organizat o noapte memorabilă. A deghizat-o pe Diana cu o jachetă militară, ochelari de aviator și șapcă de piele, apoi a dus-o în cel mai zgomotos bar din Londra.
Clienții erau atât de fascinați de Freddy și prietenii săi, încât prințesa a dansat și a râs toată seara incognito. Diana a spus mai târziu: "Cea mai bună noapte din viața mea. Sper să o repetăm." Nu a fost oare această prietenie dovada că și stelele au nevoie de momente obișnuite? Una dintre surprizele majore. Freddy a fost logodit cu o femeie și a iubit-o până la capăt. Mary Austin, prima sa iubire, a rămas soția eternă, chiar și după despărțire și relațiile sale exclusiv cu bărbați. Într-un interviu din 1985 a spus: "Toți iubiții mei m-au întrebat de ce nu o pot înlocui pe Mary. E imposibil. Nu m-aș putea îndrăgosti de un bărbat așa cum m-am îndrăgostit de Mary." Filmul Bohemian Rhapsody a arătat bine asta, dar nu adâncimea testamentului. Mary a moștenit cea mai mare parte, conacul Garden Lodge de 25 milioane de lire sterline, jumătate din drepturile viitoare ale Queen, peste 60 milioane de lire sterline până azi, și veniturile din cântece. Jim Hutton, partenerul de 7 ani, a primit doar 500.000 de lire sterline și Mary l-a dat afară din casă imediat după moarte. Hutton și-a construit o casă în Irlanda natală cu banii și a locuit acolo până la moartea sa în 2010, din cancer. Nu a fost oare această alegere dovada că iubirea profundă e mai presus de relația fizică? Mercury nu era homosexual, cel puțin nu în sensul clasic. Biografiile spun că cele mai profunde iubiri ale sale au fost cu femei, atracție emoțională față de femei, fizică față de bărbați. Această dualitate i-a adus tulburare spre sfârșitul vieții, dar Mary a rămas sufletul său pereche. SIDA nu l-a ucis direct, i-a distrus sistemul imunitar, permițând infecțiilor secundare să atace. Sarcomul Kaposi a fost primul, apoi pneumonia bronșică, ce i-a luat viața la 45 de ani. Dar Freddy nu s-a predat, a înregistrat până la capăt. Single-ul The Show Must Go On a ieșit cu 6 săptămâni înainte de moarte. Brian May era îngrijorat că nu va putea cânta, dar Freddy, cu un shot de whisky, a spus: "Pot să o fac la naiba." Doar la Mother Love s-a oprit la mijlocul ultimului vers. "Nu mă simt bine, o termin data viitoare." Dar data viitoare nu a mai venit. Brian a cântat versul final. Pe scenă era nebun, dar în privat cel mai echilibrat membru al Queen. În certurile trupei era mediator. A fost prieten cu Michael Jackson și au înregistrat 3 piese: State of Shock, Victory, There Must Be More to Life Than This. Dar colaborarea completă nu s-a materializat. Jackson îl considera pe Freddy prea sălbatic. El, cel care avea un cimpanzeu și vrea să cumpere Marvel. Cearta a fost din cauza pudrei albe prea multă în sufrageria lui Jackson. Freddy știa că moare, dar nu s-a plâns de milă. Roger Taylor a spus: "Nu voia ca oamenii să-l privească cu milă sau vulturii să se învârtă deasupra capului său." A creat până la final, a iubit până la final. Milioane încă îi ascultă vocea, îl iubesc și-l amintesc. Nu asta e nemurirea adevărată? Dacă sunteți de acord, dați like, comentați și abonați-vă. Până la următoarele secrete ale legendelor.